Deci, ne uităm aici. Câte momente ale acțiunii sunt? Și zice, în anul de referință, ok, și citim viteză de rotație cu tare, după care ne spune aici, la nivelul de producție, rata calculată la cost este așa, în anul următor. Deci eu așa fac, citesc întâi și caut momentele. Deci sunt două momente ale acțiunii. Mi le notez pe două coloane separate. Voi puteți, acum când vă antrenați, când lucrați, pe două pagini separate, da? Deci două coloane sau două pagini, cum vreți, că e organizarea șantierului de lucru, cum ar veni. Și avem așa, două momente ale acțiunii. Și începem să scriem ipotezele și să le prelucrăm suplimentar. Și anume, zice, viteza de rotație a capitalului pentru fiecare trimestru, deci nu e la nivel de an, e trimestru, dintr-un ciclu anual de producție, este de 1,5. Deci, viteza de rotație a capitalului la momentul 0 este de 1,5 pentru un trimestru, dintr-un ciclu anual. Deci înseamnă că la nivel de an, noi avem 4 trimestre, ori 1,5 înseamnă 6 rotații pe an. Deci asta este ipoteză suplimentară, cum ziceam. Prelucrăm și scriem aici ce mai putem noi să aflăm. Profitul corespunzător fiecărei rotații este de 20.000. Deci profitul pe rotații 20.000, dar noi avem 6 rotații. Deci profitul anual din momentul 0 este de 120.000 de lei pe an. Altă ipoteză, da? Pe care am scris-o noi aici. Mai departe, la nivelul ciclului de producție, rata profitului calculată la cost. Eu când văd o astfel de ipoteză, o scriu exact după cum îi spune denumirea. Nu, o scriu în matematic. Deci rată ce înseamnă? Raport. Da? Și ne-a zis că este profitul la cost. Deci dacă nu ne menționează aici profit la cost, dacă nu ne spune unitar, adică la nivel de produs, fără nicio altă mențiune, înseamnă că se referă la toată activitatea. Deci va fi cum ar veni profit total supra cost total. Am scris, asta este ipoteza, ne spune că este egal cu 15% și recomandarea mea este ca fiecare ipoteză scrisă sub formă de fracție o prelucrați, adică o scrieți înmulțind factorii pe diagonală. Deci profitul total de aici, nu? Pe diagonală mulțim termenii și înseamnă 15% din costul total. Deci până aici am prelucrat ipoteze. Dar acum mai corelez cu ce știu din anterior. Noi știm că profitul total este 120.000. L-am aflat de sus. 120.000, deci este egal cu 15%, ipoteza, nu, care ne-a dat-o din nou autorul, 15% din costul total. Deci, eu de aici pot să mă aflu costul total. Costul total este egal cu 120.000 împărțit la 15% și am aflat 800.000. Să fie acolo. Deci, toți indicatorii pe care am putut eu să-i aflu până în acest moment. Mergem mai departe. În anul următor de activitate. Deci mă duc pe altă foaie, T1. Ne spune așa că numărul de rotații ale capitalului ajunge la 7. Deci asta înseamnă la nivel de an. În condițiile în care profitul pentru fiecare rotație rămâne constant. Deci, rămâne constant la nivel de rotație, adică tot 20.000, cum a fost în anul întâi, dar noi acum avem 7 rotații. Deci înseamnă că profitul anual va fi 7 rotații ori 20.000 este egal cu 140.000 de lei pe an. Mai departe, prețul de vânzare crește cu 10%, ajungând la 2200. Deci, dacă prețul crește, înseamnă prețul la momentul 1. Nu ne spune cât este. Este 2200. Dar ne-a mai spus autorul că înseamnă o creștere cu 10%, păi, față de momentul anterior. Deci prețul anterior plus 10% creșterea, tot din prețul anterior. Deci asta înseamnă 110% sau decimal 1,1, prețul 0, da? Asta ar fi ipoteza scrisă așa, sub cele două forme. Și de aici, eu zic, tata, eu pot să aflu prețul la momentul 0.
și mă duc în momentul 0 și scriu. Mai e cineva? Admit. Așa. Deci, prețul la momentul 0 de aici, da? Cum o să fie? 2200 împărțit la 1,1 sau 110%, da? Și de aici am aflat și prețul la momentul 0. Să fie. Poate ne trebuie. Și acum ne spune, știind că s-a înregistrat un coeficient al elasticității ofertei în funcție de preț de 0,5, deci coeficientul de elasticitate are valoare de 0,5. Acum noi zicem, da, dar noi știm mai multe formule aici. Formula care ne ajută ar fi aceasta, delta procentual Q supra delta procentual P. Și acum aici de ce asta? Pentru că noi avem aici informația anterioară, unde ne-a spus că prețul crește cu 10%. Odată ne-a ajutat să scriem crește cu 10%, nu când a stat așa preț 0 plus 10% preț 0, ca să aflăm de aici cât este prețul 0, dar tot ipoteza asta, creșterea prețului, asta înseamnă creștere, nu înseamnă dinamică, adică delta procentual preț egal cu 10%. Dacă am ipoteza scrisă sub acest mod, corelez cu ipoteza următoare, unde este coeficientul de elasticitate și de aici, uite, când înlocuim în formula elasticității, putem să mai aflăm niște lucruri vis-a-vis de dinamica procentuală a cantității. Deci de aici, delta procentual Q înseamnă 0,5, ipoteza, înmulțit cu 10%, tot din ipoteză, și ne dă 5%. Deci cantitatea a crescut cu 5%. Dacă ar fi să scriem matematic, mai departe, cum am scrie? Ori că scriu delta procentual Q egal cu 5%, ori că scriu indice Q 105%, este fix același lucru, matematic vorbind. Da? Acum, dacă vreau să știu ce s-a întâmplat cu cantitatea 1 față de cantitatea 0, nu? Înseamnă indice Q. Știu că este 105%, dar în același timp știu că indice Q se calculează și ca raport între cantitatea la momentul 1 și cantitatea la momentul 0. Și aici indice Q1, pardon, dacă ar fi să-l aflu, înseamnă Q1 egal cu indice Q ori Q0. Bun, acum noi știm aici, nu? Indice Q că este 105%, întrebarea este cât este Q0. Și vom vedea de unde vom afla. Mergem mai departe. Deci noi ce am făcut până acum? Tot am prelucrat ipoteze și dar noi n-am citit ce ne cere. Hai să citim ce ne cere. Ne zice așa, care este nivelul costului total unitar în anul de referință? Referință înseamnă momentul 0, adică CTM 0 mă întreabă. Și aici ne întreabă care este rata profitului calculată la cost în cel de-al doilea an de activitate. Adică ne întreabă profitul 1 supra cost 1. Deci am ajuns și la întrebări. Bun. Și acum hai să vedem, vis-a-vis de aceste cerințe, ce formule am putea să aplicăm și ce ipoteze deja avem calculate. Deci CTM 0, ca să ne întreabă, înseamnă costul total 0 supra producție 0. Și acum vine întrebarea, știm lucrurile astea? Da. Deja dacă ne uităm CT0, noi l-am calculat, deja, vedeți, prelucrare suplimentară a ipotezelor. CT0 noi l-am aflat aici, când am stors portocala, cum zic eu, deci avem 800.000 și nouă acum ne trebuie Q0. În general, când în exerciții avem noțiuni legate de costuri, de prețuri, cantități, cel mai simplu porniți, să vedeți mai departe ce trebuie să calculați, porniți de la formula profitului. Asta este regulă generală, putem să spunem, da? Deci scriem formula profitului, care înseamnă cifră de afaceri minus cost. Și de aici începem să vedem. Noi avem informații, putem să completăm aici în formulă. Da, profitul l-am aflat noi mai sus, când am calculat cu rotațiile, este 120.000. Deci e informație disponibilă. Cifra de afaceri. Ce știm despre ea? Înseamnă cantitatea la momentul 0, pe care nu o cunoaștem,
înmulțit cu prețul. Știm și prețul, pentru că noi am făcut aici calcule suplimentare, prețul este 2000. Deci înseamnă că noi aici o să scriem preț ori cantitate, care nu o cunoaștem, minus costul total, 800.000, l-am prelucrat anterior. Deci de aici avem o ecuație cu o singură necunoscută, cantitatea, rezolvăm ecuația aici și ne dă cantitatea este egal cu 460. Da? Deci aici aducem 800.000, partea dată cu semn schimbat, 200.000, 920, 460 este cantitate. Foarte bine, am aflat tot ce ne trebuie. CTM, asta era cerința, costul total 800.000, cantitate 460.000, facem împărțirea, ne dă rezultatul. Ne verificăm cu baremul, da? Deci 1739,1. Și am rezolvat prima cerință. A doua cerință, care era? Să aflăm cât este rata profitului la costul total, în momentul 1. Din nou pornim cu formula profitului. Deci profitul la momentul 1 înseamnă cifră de afaceri 1 minus CT1. Știm informații? Da, știm, că am prelucrat noi anterior. 140.000 este egal cu cifra de afaceri. Noi deocamdată nu știm cantitatea, nu știam. Da, noi acum putem să o aflăm. Cantitatea 1, am văzut aici când am prelucrat cu coeficientul de elasticitate cu tot, noi am văzut aici că cantitatea la momentul 1 înseamnă indice Q, adică 105%, înmulțit cu cantitatea la momentul 0, pe care noi acum o cunoaștem. Este 460. Și atunci, aici aflăm cantitatea 483. Când vrem să aflăm cifra de afaceri la momentul 1, deci avem cantitatea 483 înmulțit cu prețul pe care ne l-a dat autorul și aici vom scădea costul total la momentul 1. Bun, cum aflăm costul total? De aici. Deci din toată povestea asta de aici, rezolvăm ecuația, aici mulțirea ne dă, cât ne dă aici, 1.062, plus, nu, CT1 de aici, mutăm în partea cealaltă. Deci asta este mulțirea, cifra de afaceri, aici este profitul. Am făcut bine? Da. Nu, stai că n-am făcut bine. Deci CT1 îl ducem în partea asta și aici trebuie să fie cu minus. Dacă ăsta l-am dus din coace, da, aici trebuie să fie cu minus 14.000. Deci, vezi? Corectăm. Minus 14.000. Și acum când facem noi aici calculul, minus 14.000, deci ne-a dat cum era pe barea. Așa, deci ne-a dat costul total aici 922.000. Și acum reunim formula, nu? Deci profitul era 140.000 aflat de sus, costul total am calculat de aici, ne dă 15,17% cât este pe bare. Și am rezolvat exercițiul. Dacă sunt întrebări până aici. Dacă ar fi acum să zicem cum să fie redactarea exercițiului, astfel încât să fie punctajul maxim. Că ați văzut aici, există punctaj pe legendă, există punctaj pe formule, există punctaj pe tot ce înseamnă redactare și așa mai departe. Eu aș scrie la final, deci aici la final, aș scrie în rezolvarea acestui exercițiu, deși se înțelege, da, ca să nu avem discuții, acestui exercițiu am folosit următoarele notații. Da? Acum eu nu o să le scriu, dar zic așa, pentru examen, da? Și încep. CT înseamnă cost total. Nu știu, ce am mai scris noi pe aici? CTM înseamnă cutare. Așa, ce am mai scris pe aici? Q înseamnă cantitate. Acum, nu știu, mie mi se pare tot așa absurd să le scriu pe toate, dar dacă spune la un moment dat că există notații pe, cum spune pe acolo, pe legendă, pe formule disparate, pe algoritm de lucru, pe toate, ne luăm aceste măsuri de siguranță. Și ca să nu ne pierdem concentrarea la începutul rezolvării exercițiului, ne scriu legenda la final și cu asta am terminat, astfel încât să se înțeleagă despre ce este vorba. Acum, ca mod de rezolvare, la fel, eu aș mai scrie
da? Că în rezolvarea acestui exercițiu, chiar așa scrie, aici, în rezolvarea acestui exercițiu, am folosit sau am prelucrat suplimentar ipotezele date, astfel încât să fie vizibile corelațiile dintre diverse noțiuni. Relațiile dintre diverse noțiuni. Așa aș face eu. Ca să nu mai scriu încă o dată, uite, care este rezolvarea, deși se poate și asta, da? Deci am scris exact cum ați văzut dintr-una în alta, acum au decurs ipotezele astea prelucrate suplimentar, dar acum poate fi și o discuție. Da, dar eu vreau să văd aici, uite, rezolvare punctul A. Bine, rezolvare punctul A, atunci ne ducem frumos și mai copiem încă o dată tot ce a fost ca ipoteze prelucrate suplimentar la necesare pentru punctul A. Adică o să încep iară să mă duc. Profitul 0, profitul total este egal și scriem încă o dată aici. Profitul total este egal cu și luăm de aici, nu numărul de rotații ori profitul pe rotație. Da? Mai scriem încă o dată. Depinde cum vrea fiecare să redacteze. Eu una n-aș mai scrie, aș scrie aceste mențiuni la final. Și uite, domnule, dacă am picat pe barem, eu cred că nici nu mai trebuie să se mai uită pe toate detaliile, pentru că dacă am picat pe barem, înseamnă că am și formule, am și raționament, am și calcule, deci nu prea mai avem ce să discutăm, punctajul trebuie luat în totalitate. Dacă vreți voi să interveniți cu întrebări, cu opinii, cu păreri, nu? Atunci mergem mai departe. V-am spus, interveniți oricând considerați. Mergem la următorul exercițiu. Ăsta este mai simpluț. Da, ca să discutăm și despre ceea ce înseamnă prag de rentabilitate. Deci, un antreprenor a constatat că la sfârșitul primului an de activitate, deja când spune primul, înseamnă că mai trebuie să fie încă unul. Așa, primul an de activitate s-a atins pragul minim de rentabilitate. Ce înseamnă treaba asta? Înseamnă că profitul este zero, sau altfel spus, veniturile totale au acoperit integral cheltuielile, lucru care este de dorit, nu? În antreprenoriat să nu avem pierderi, măcar să fim pe profit zero, după care să începem să creștem. Costurile indirecte ale firmei, deci costurile indirecte, au fost de 10.000 de lei. Costurile variabile, atenție, pentru o unitate de produs, cum am zis noi, da? Să verificăm câte momente ale acțiunii sunt și să verificăm dacă ipotezele se referă la un singur produs sau toată activitatea. Deci aici este la nivel de produs. 250 de lei pe bucată, iar produsul a fost vândut la un prețul este de 300 de lei. Pe baza acestor date determinați și te spune nivelul producției realizate, deci pentru anul despre care noi discutăm, și acum la punctul B ne mai introduce o ipoteză și altă cerință. Rata rentabilității calculată la cost, deci ce înseamnă? Profit calculat la cost, preconizată pentru cel de-al doilea an de activitate în situația în care cheltuielile directe, materiale și variabile pe unitatea de produs ar scădea cu 20%, toate celelalte condiții rămânând nemodificate. Bun. Ce se întâmplă acum? Deci, noi avem două momente ale acțiunii, dar pentru prima cerință avem ipoteze doar pentru primul moment. Nouă ce ne-a zis aici? Că avem cheltuieli variabile pe unitate de produs, deci CVM-ul, ne-a spus care este prețul și ne-a spus că noi avem niște cheltuieli indirecte ale firmei. Deci cheltuieli indirecte, directe ce înseamnă? Cele care depind proporțional de producție sau de vânzări.
cheltuieli indirecte înseamnă că nu depind de dinamica producției sau vânzărilor. Implicit, cheltuielile astea indirecte ar fi costurile fixe ale firmei. Și acum, pe noi ne-a întrebat care este producția realizată, astfel încât să fim pe profit zero, pentru că firma așa este, la prag de rentabilitate. Dacă noi știm această condiție, atunci ce înseamnă? Deci profitul, care este egal cu 0, nu înseamnă cifră de afaceri minus costuri totale. Și acum ce înseamnă? Cifra de afaceri este cantitatea pe care noi trebuie să o aflăm, înmulțit cu prețul, care este 300. Și de aici scădem costurile totale. Costul total este format din costuri fixe, adică minus 10.000, costurile fixe, minus costurile variabile, adică 250, cât este pe bucată, înmulțit cu cantitatea pe care noi trebuie să o aflăm. Rezolvăm ecuația în Q și de aici o să avem 50Q egal cu 10.000. Nu că 10.000 ducem în partea cealaltă, este în schimbat, 300 minus 250, 50Q egal cu 10.000. Deci cantitatea este de 200 pentru care profitul egal cu 0. Și am rezolvat prima cerință. A doua, nu ne spune așa că, deci cheltuielile directe, materiale și salariale ar scădea cu 20%. O să vă arăt din punct de vedere matematic. Eu am făcut și ne-a dat conform grilei, da? Deci conform grilei, rata rentabilității este de 20%, am făcut așa. Dar, din punctul meu de vedere, și o să vă arăt în exercițiul ăsta complicatul, când spui că ar scădea cu 20%, ar trebui să facem cum? Din valoarea, de exemplu, cât era la noi costul variabil mediu. Corect? Așa se face. Deci costul variabil mediu la momentul 1, dacă ne spune că scade cu 20%, ar fi trebuit să facem așa. CVM, cât era inițial, CVM 0 minus 20% din CVM 0. Matematic, așa este corect. Și acum ziceți, păi de ce nu facem așa sau de ce? Care e diferența? CVM1, nu ne spune așa că este CVM0 și aici spune, da, scade cu 20%. Ba nu e făcut bine aici, scuze, stai că aici e bine, în cealaltă problemă e rău. Nu, e bine. E bine, scade cu 20%, că nu spune scade cu 20 de puncte procentuale. Scade cu 20% față de situația anterioară. Da, și dacă scade cu 20%, înseamnă că devine 80% din situația inițială. Și acum noi dacă vom calcula cât reprezintă 80% din CVM 0, cât am avut aici, da? Deci 80% înseamnă 200 de lei, CVM 1. Și pe noi ne întreabă profitul supra cost. Ei, ca să aflăm noi profitul, nu, iarăși trebuie să facem cifra de afaceri minus costul total. Hai să vedem din punct de vedere a costului. Noi știm, costul variabil mediu a scăzut la 200 de lei. Deci când o să aflăm CV total, aici am grăbit un pic rezolvarea. Deci CV-ul total înseamnă 200 de bucăți, că bucățile rămân la fel. 200 de bucăți înmulțit de data aceasta cu 200 de lei, cât este costul variabil mediu. Costurile fixe, noi știm că rămân constante, deci nu se modifică, indiferent de valoarea producției sau indiferent de moment. Deci, cu alte cuvinte, costul total la momentul 1, 10.000 care rămâne nemodificat, plus costul variabil, da? 200 de bucăți ori 200 ca scăzut aici. Și ne dă 50.000 costul. Cifra de afaceri ne spune că rămâne constantă, deci 200 de bucăți ori prețul tot de 300 de lei, prețul rămâne la fel, deci avem 60.000. Deci profitul 60.000 minus 50.000 este egal cu 10.000. Și acum putem să calculăm rata profitului la cost, deci 10.000 pățit la 50.000 avem 20%, la fel cum era și pe barem. Dacă sunt întrebări aici.
Nu. Și acum am ajuns la problemele acestea mai complicățele un pic. Deci problema asta și problema următoare. Ne spune așa, o firmă de confecții organizată ca societate pe acțiune a avut în momentul 0 povești. Aici vedeți că ne spune în anul următor T1, o să vedem ipoteze, și ne mai spune și în anul T2. Deci avem 3 momente ale acțiunii. Și scriem ipotezele separat, pe coloane, pe pagini separate și o să vedeți cum se intersectează sau cum depind unele de altele. Și luăm pe rând. Deci, are cheltuieli cu achiziționarea elementelor de capital fix de 200.000. Deci capitalul fix, nu utilaje, echipamente, ceva ce folosim perioada mai mare de un an de zile, 200.000. Cu o cotă de amortizare de 20%. Nu? Rata amortizării ne arată ritmul în care se uzează capitalul fix. Și asta înseamnă 20% pe an. Deci, noi am putea să calculăm de aici amortizarea, pentru că rata amortizării, când spui rată, înseamnă raport. Între ce? Între denumirea ratei, adică amortizare, supra capitalul fix. Iar noi de aici putem să scoatem amortizarea. Deci amortizarea pe diagonală, cum ar veni, da? Deci este 20% ori capitalul fix și deja putem să o aflăm. Este 40.000. Să fie înregistrat acolo. Mai departe zice, cheltuielile cu capitalul circulant. Capital circulant înseamnă stocuri, nu? Ceva ce circulă, se consumă într-o perioadă mai mică de un an. Au reprezentat 60% din cheltuielile materiale ale firmei. 60% cheltuieli materiale. Bun, acum zicem, stai puțin, ce putem noi să mai aflăm de aici? Cheltuieli materiale, facem legătura un pic și cu ipoteza anterioară. Cheltuieli materiale ce înseamnă de fapt? Înseamnă, nu, consumul de resurse materiale, adică consum de capital fix, care înseamnă amortizare, plus consum de capital circulant. Deci asta este formula pentru cheltuieli materiale. Și acum populăm cu ce mai știm. Deci, amortizarea, noi am aflat-o, este 40.000 plus capitalul circulant. Noi despre capitalul circulant vedem că sunt cheltuieli materiale. Deci le punem în toată, da? Deci le punem în ecuație. Cheltuieli materiale 40.000 plus 60%, capital 60% cheltuieli. Și avem o ecuație într-o singură necunoscută. Deci, cheltuieli materiale minus 60% cheltuieli materiale egal cu 40.000. Când e singurel, pune 100 lângă el, deci 100% minus 60%, 40% cheltuieli materiale este egal cu 40.000. Deci cheltuielile materiale, 40.000 împărțit la 40% ne-a dat 100.000. Să fie cheltuieli materiale. Le-am aflat. Și acum dacă mă duc și sus, capitalul circulant, pot să-l aflu. Este 60% din cheltuieli materiale, 60% din 100.000 este egal cu 60.000. Mai pot să aflu ceva? Da. Nu știu, îmi trebuie, nu trebuie să fie. Capitalul total este format din capital fix plus capital circulant și cunosc ambele informații. Nu? Capitalul fix era 200.000, capitalul circulant 60.000. Să fie. Tot ce s-a putut afla, am aflat. Mergem mai departe. Firma are 5 muncitori, pentru care a alocat un fond de salarii de 20.000. Bun, deci are 5 lucrători, fond de salarii înseamnă toate cheltuielile salariale, ne-a spus că sunt de 20.000. Și acum zic, stai puțin, că eu mai pot să corelez. Dacă știu salariale 20.000, mai știu și cheltuielile materiale de aici de sus 100.000, pot să mai aflu costul total, care înseamnă 120.000. Să fie acolo. Mai departe zice, din vânzarea celor 125 de bucăți s-a obținut un profit de 5.000 de lei. Bun. Deci cantitatea în momentul 0, nu? 125. Profitul ne-a spus că este de 5.000 și acum zic, stai puțin. Știu costul total, știu profitul
Deci eu pot să mai aflu acum un indicator și ăsta înseamnă cifra de afaceri, pentru că înseamnă cost plus profit. Deci 120.000 plus 5.000 înseamnă 125.000. Tot ce se putea afla. Mai departe, am terminat cu momentul 0. Mergem mai departe. În anul următor, în T1, aici urmează un text unde zice așa: s-a reinvestit o parte din profit. Care profit? Din ăsta 5.000 s-ar înțelege. O parte, nu spune cât. O parte din profit s-a reinvestit pentru a mări capitalul social. Nu știu cât e capitalul social, dar zice că s-a mărit. Și s-a realizat o investiție suplimentară de 2.000 de lei cu un multiplicator al investițiilor egal cu 5. Eu când am citit acest paragraf de aici, bucățica aceasta, zic, dom'le, eu știu următoarea chestiune. Multiplicatorul investițiilor se notează cu KI, dacă ne uităm acolo manual, și este egal cu 5. Așa cum sună textul aici, multiplicatorul investițiilor înseamnă delta VD supra delta I. Ce înseamnă așa mai explicit? Cu cât îmi crește venitul disponibil, dacă eu fac mai multe investiții în afacere, da? De exemplu, dacă eu profitul ăsta de 2.000 de lei, mai cumpăr niște utilaje, să zicem, mai cumpăr niște stocuri. Deci asta înseamnă că eu am făcut o investiție, că asta înseamnă investiție în sens mai larg, la macroeconomie. Deci eu fac o investiție în firmă și înseamnă că de fapt o să-mi crească și mai mult profitul, deci înseamnă că profitul înseamnă venitul disponibil al firmei. Deci dacă o luăm așa după cum spune capitolul de manual, asta este formula, astea sunt semnificațiile. Și aici ar veni că venitul disponibil al firmei, deci din vânzări, deci un plus de vânzări din investițiile făcute, dacă mi-a dat multiplicatorul de 5 voi înmulți cu investiția făcută. Deci ar trebui să am o creștere de venit de 10.000 de lei. Eu am făcut interpretarea tuturor acestor informații pentru că mi-a zis autorul aici, dar am constatat, pe măsura rezolvării exercițiului, că mie nu-mi trebuiesc aceste informații. Adică, pur și simplu, sunt ipoteze inutile. Nu le-am folosit la absolut nimic, în condițiile în care am rezolvat tot ce mi-a cerut autorul și am picat pe barem. Deci aici a vrut doar așa, să vadă ce facem cu ele. Nu facem nimic cu ele. Mai departe, pentru producerea noii cantități de 150 de bucăți, deci aici în anul întâi am avut 125, aici ne-a zis că facem 150, da? Deci avem Q la momentul 1. Firma a păstrat același fond de salarii și același număr de muncitori, ca în T0. Deci înseamnă că L1 va fi tot 5 muncitori, și cheltuielile salariale 1 vor fi tot 20.000, că ne-a le-a păstrat la fel. Bun. Mai departe. Așa, dar a sporit cu 20% cheltuielile cu consumul de capital circulant. Deci, noi suntem în momentul 1. Capital circulant 1, dacă zice că a sporit cu 20%, înseamnă că este 120% aplicat la capitalul circulant anterior. Și noi am calculat capitalul circulant aici, am făcut noi toate calculele, vedeți că ne-a dat 60.000. Dacă l-avem deja calculat, este simplu și pentru momentul 1. Deci va fi 72.000. Am calculat, am lăsat acolo. Mai departe s-a terminat deocamdată pentru momentul 1 și ne zice, deci până aici au fost ipoteze, acum îmi spune momentul 2. Valoarea stocului de materii prime și materiale a crescut față de anul anterior, adică anul 1, cu 900 de lei. Deci, stocul, în momentul 2, că așa se exprimă aici autorul, este mai mare decât stocul la momentul 1 cu 9.000 de lei. Bun, dar stocuri ce înseamnă de fapt? Stocuri înseamnă capital circulant. Deci am scris cum a zis autorul, după care am tradus în ceea ce înseamnă indicatori specifici, da? Capital circulant la momentul 1. Și noi știm această valoare. Deci vedeți cum se leagă capitalul circulant, a trebuit să-l știu de la momentul 0 ca să pot să-l aflu la momentul 1 și după aceea ca să pot să-l aflu la momentul 2. Deci aici stoc
Aici nu stocul 1. Asta este stocul 2. Stoc 2. Am tras eu o linie, am copiat pur și simplu. Deci ăsta este stocul 2, care înseamnă 9.000 creșterea plus capitalul circulant anterior, 72.000. Da? Când facem 9 plus 72.000, avem aici 81.000. Deci 81.000, dacă vrem, asta înseamnă capital circulant 2. Bun. Acum, ce ne-a mai zis autorul? Că am mai angajat un muncitor. Deci înseamnă că aici el, nu? Lucrătorii în anul 2, ei sunt 6 și uite ce ne mai spune, că salariile nominale, anuale, nominale înseamnă la nivel de individ, s-au diminuat cu 12,5% față de anul precedent. Și acum vine întrebarea, dar cât a fost în anul precedent? Și trebuie să le aflăm. Deci, salariul nominal în anul 1, adică anul precedent, înseamnă fondul de salarii 20.000 împărțit la numărul de lucrători. Deci asta înseamnă 4.000 de lei pe an pe lucrător. Acum ne ducem în anul 2. Ne-a zis că s-au diminuat cu 12,5%. Deci dacă s-au diminuat, înseamnă că acum 100% minus 12,5% înseamnă 87,5%, care se aplică la salariul anterior calculat, 4.000. Facem calculele și de aici ne rezultă 3.500 de lei pe persoană pe an. Da, dar noi avem 6 persoane. Deci cheltuielile salariale pentru anul 2, da, aici, deci număr de lucrători 6, mulțit cu 3.500, o să obținem 21.000. Bun, am prelucrat și asta, dar aici, uite, aici am sărit direct că am citit ipoteza și prelucrarea. De aici noi sus mai putem să aflăm niște lucruri. Deci noi am aflat cât este capitalul circulant aici, la momentul 2. Stai ca să pun așa pe negru. Și noi acum putem să calculăm, de fapt, și costul material, cheltuielile materiale și implicit și costurile totale, nu? Ca să, cum ziceam noi, să stoarcem portocala, tot ce mai putem să aflăm. Amortizarea a rămas la 40.000, pentru că nouă ne-a zis aici că a făcut niște investiții, dar nu ne-a spus pentru ce perioadă să calculăm, să amortizăm. Deci ne-a zis ceva, dar nu avem ce face cu ce ne-a zis. Și atunci considerăm că amortizarea a rămas la aceeași valoare constantă, anuală, de 40.000, cum am aflat noi în anul 0. Și acum cheltuielile materiale din anul 2, ce înseamnă? Din nou, amortizare plus capital circulant, acesta recalculat. Da, recalculat. Capitalul circulant, dacă am scris încă o dată aici. Capitalul circulant deci este 81.000, ăsta de aici, 81.000 și și cu, cum îi spune, amortizarea. Stați puțin de ce am aici. Păi da, plus 40.000, nu 4.000, mă gândeam că e 4.000, nu, 40.000, da, 121.000, uite. 40.000 plus 81.000, ce am calculat noi aici, deci înseamnă cheltuieli materiale 121.000. Bun. Deci știm cheltuielile materiale, am putut să le aflăm, știm cheltuielile salariale și acum putem să aflăm și cheltuielile totale. 141 plus asta, 142.000. Deci am aflat tot ce se putea. Revenim la ipoteză. Știind că în fiecare din cei 3 ani cheltuielile cu personalul administrativ sunt neglijabile, adică nu mai avem ce să adunăm la salarii, că nu există impozit pe profit și că prețul mediu de vânzare al bunurilor produse a rămas nemodificat. Bun, a rămas nemodificat, dar noi să întrebăm dacă cât e prețul până la urmă, știi? Deci prețul este nemodificat, înțelegem. Dar întrebarea este cât a fost prețul. Și aici iar ne întoarcem la momentul 0. Că doar de aici putem să aflăm cât e prețul. Noi am aflat aici cât a fost cifra de afaceri. Știți că am aflat noi că era profitul plus costul total. Nu? Și de aici ne-a dat cifra de afaceri și noi știam cât e cantitatea, 125, deci cifra de afaceri pe cantitate, noi am aflat cât este prețul în anul 0, 1000.
După care vine această ipoteză unde ne spune prețul a rămas nemodificat. Deci în felul ăsta putem să spunem și prețul la momentul 1 este 1000 și prețul la momentul 2 este tot 1000. Și acum avem tot ce se putea ști la nivelul fiecărui an. Și am ajuns la cerință. Calculați suma plătită în T1 aici, sub formă de dividende, unui acționar care deține 2% din numărul total de acțiuni. Știi? Și acum zicem, păi și nu ne spune câte acțiuni, câte... Nici nu ne trebuie. Pentru că dacă deține 2%, înseamnă că este proprietar în procent de 2%. Și înseamnă că el are dreptul la 2% și din profitul obținut și distribuit sub formă de dividende. Deci dacă noi de aici știm, nu? Deci dividendele depind de profit. Și acum dividendele se iau în funcție de cât se distribuie din profit. Nu ne-a spus aici că se distribuie numai un anumit procent din profit. Deci implicit înseamnă că din tot profitul. Și va lua, el este proprietar 2%, 2% din profit. Și acum întrebare, cât este profitul în momentul 1? Noi știm în momentul 0, dar noi ne trebuie momentul 1. Și acum începem să vedem cum calculăm profitul. Deci profitul 1 înseamnă cifră de afaceri 1 minus costul total din momentul 1. Cifră de afaceri. Ne-a spus cantitatea din enunț, că e 150 de bucăți, și acum noi știm și prețul ca să aflăm cifra de afaceri. Ne-a zis că prețul rămâne nemodificat și noi am aflat că este 1000 de lei. Deci am aflat cifra de afaceri. Costul înseamnă cheltuieli materiale plus cheltuieli salariale. Cheltuielile materiale, noi știm, înseamnă amortizare plus capital circulant din momentul 1. Cât e amortizarea? 40.000, asta care rămâne constantă în fiecare an, plus capitalul circulant din momentul 1, care este 72.000. Am aflat noi aici tot ce s-a putut afla. Deci, cheltuielile materiale, suma celor două, 112.000, adunăm și cheltuielile salariale aici, când ne-a zis că fondul de salarii rămâne constant, și am aflat costul total, 132.000. Bun. Acum aflăm profitul. Profitul ce înseamnă? Din cifra de afaceri totală, scădem costul total. Și avem 18.000 profitul. Acest acționar va lua 2%, deci dividende 2% din profit. Din profit. Da? Și 2% din asta ne dă 360 de lei. Și avem rezolvarea conform baremului. Dacă sunt întrebări până aici. Nu. Ăsta a fost punctul A. Și acum punctul B ne zice demonstrați că în anul 2 profitul se maximizează. Și acum, dacă luăm, eu n-am văzut un manual de liceu, dar știu de la cursurile de la facultate, că atunci când vrem să demonstrăm maximizarea profitului, trebuie să demonstrăm că venitul marginal este egal cu costul marginal. Ce înseamnă? Costul marginal, asta știm, este manual acolo, nu ne spune că putem să calculăm, este costul ultimei unități produse, ultimului produs, și ca formulă avem delta CT supra delta Q sau delta CV supra delta Q. Noi aici știm costurile totale în acest exercițiu și ne vom folosi de acea formulă. Și atunci o să avem în felul următor, nu? Deci, costul marginal CT2, că suntem aici pentru ultima perioadă, ne-a spus. CT2 minus CT1 supra Q2 minus Q1 și acum completăm și noi cu ce știm. Știm, CT2-ul l-am aflat, 142.000, minus CT1 l-am aflat, 132.000, supra cantitatea 2 nu o cunoaștem, minus 150, cantitatea 1 o știam din enunț. Tot ce putem rezolva, deci la numărător avem 10.000 prin diferențe și la numitor avem Q2 minus 150. Atât lăsăm că atât știm.
Venitul marginal este vânzarea, da, prețul cu care putem să vindem ultima unitate pe care o producem. Și aici totdeauna marginal, când au zis marginal, în formulă înseamnă delta pe delta. Deci ar veni delta, venit marginal, delta VT supra delta Q. Da? Venitul sau cifră de afaceri înseamnă același lucru. Ca să nu folosim mai multe notații, vom lăsa delta CA în loc de delta VT supra delta Q. Deci, iarăși, desfășurat. Cifra de afaceri în anul 2 minus anul 1, Q2 minus Q1. Aici, cifra de afaceri 2, ce înseamnă? Cantitatea 2 pe care nu o cunoaștem, înmulțit cu prețul. Ne-a zis că rămâne nemodificat, adică este tot 1000 de lei ca în primul an. Așa, minus cifra de afaceri din momentul 1 pe care o cunoaștem, 150.000 și de desubt avem cantitate 2 minus cantitate 1, 150 o aveam noi din ipoteză. Bun. Și acum egalăm, conform condiției, maximizarea profitului, da? Deci egalăm costul marginal aici cu venitul marginal, cu expresia asta. Vedem că avem la numitor același numitor, deci îl simplificăm și de aici am rămas într-o ecuație în Q. Deci avem 1000Q2 este egal cu, și în partea asta avem 10.000 și 150.000 în partea cealaltă, deci 160.000. De aici rezultă Q2 egal cu 160.000 pe 1000, 160. Bun. Deci noi acum putem să aflăm și să demonstrăm că venitul marginal, înlocuim aici, nu? Deci vine 10.000 împărțit la 160 minus 150 și avem valoarea de 1000. Și la fel, costul marginal înlocuim în formula noastră. De fapt, ăsta era costul marginal aici, da? Am aflat venitul marginal, costul marginal prin înlocuire. O să vedem că ne dă tot 1000. Da? Și am demonstrat venitul marginal egal cu costul marginal egal cu 1000. Asta este, deci producția asta de 160 este producția pentru care se maximizează profitul posibil pentru acest producător. Și am rezolvat și acest exercițiu știind această condiție. Dacă aici sunt întrebări. Nu. Bun. Deci, pe mine, cum să spun, pe mine asta m-a ajutat să rezolv orice tip de problemă la economie. Da? Deci, ce am văzut aici? Separarea pe momente și după aceea tot timpul prelucrez, calculez și completez fiecare coloană cu informații disponibile. Și am aflat ce era de aflat. Bun. Și acum, exercițiul numărul 4. Bun. Aici ne spune în felul următor. Într-un an, firma a realizat 100 de produse și după aceea mai caut în anul următor producția ce s-a întâmplat. Deci sunt două momente ale acțiunii. Și acum să vedem ipotezele. A realizat 100 de bucăți dintr-un bun economic. Deci Q0, 100 de bucăți. Având costuri variabile de 600.000. Deci costuri variabile totale. Așa se înțelege, egal cu 600.000. Și acum o să fac așa în avans o observație. Când spunem costuri variabile, aici înseamnă costuri variabile și de natură materială, adică stocurile, să zicem, dar costuri variabile pot fi și de natură salarială. De exemplu, agenții de vânzări. Nu? Eu îi plătesc în funcție de numărul de bucăți vândute. Da? Deci cheltuielile variabile aici sunt totale pe cele două componente. Da? 600.000. După aceea ne spune, avem cheltuieli cu combustibilul și energia pentru funcționarea unității de producție. Când spui unitate de producție, știi, când aveți prima dată producție, zici, păi asta este tot un fel de cheltuială variabilă, nu? Că zici că este energie și că e legată de producție. Da, și eu am fost tentată inițial să spun la fel. Dar, dacă citim mai atent, zice pentru funcționarea unității, n-a spus utilajului de producție. Utilajul înseamnă, da, utilajul
participă în mod direct la realizarea producției, da? Și energia va fi consumată în funcție de cât de mult merge utilajul. Iar utilajul merge mai mult sau mai puțin în funcție de volumul producției pe care vrem să o realizăm. Dar dacă spune funcționarea unității de producție, eu pot să înțeleg funcționarea halei de producție. Deci vorbesc despre funcționare în general, unde pot să fie energie electrică și pentru utilaje, dar energie electrică și pentru iluminat general, să spunem. Iluminat general, fac producție, nu fac producție, trebuie să țin lumina aprinsă în hala de producție. Și în acest context, am considerat acești 50.000, că zice funcționare unitate, nu utilaj, unitate, deci e o chestie mai largă, într-un sens mai larg. Asta, de fapt, o să vedem că intră la ceea ce înseamnă cheltuieli fixe. Cheltuieli fixe de natură materială, dar și cu o componentă, cum să spun eu, consumabilă, în sensul se consumă într-o perioadă mai mică de un an. Nu? Oricum, costul asta înseamnă. Costul înseamnă ceea ce se consumă pe perioadă de un an de zile sau până într-un an de zile. Da? O să vedem imediat de ce am pus aceste caracterizări. Dar asta vreau să subliniez că e vorba despre funcționarea producției, funcționarea halei de producție. Și salarii directe, aici se joacă cu foarte multe sinonime, atenție. Salarii directe, ce înseamnă de fapt? Direct ale muncitorilor implicați în producție. Deci eu pot să spun că sunt salarii directe, dar în același timp sunt și încadrate la cheltuieli variabile salariale, nu? Și aici nouă ne spune că sunt în valoare de 300.000 de lei repartizate în mod egal celor 25 de lucrători. Deci ne oprim un pic. Pentru că de aici s-ar deduce în felul următor. Deci, noi aveam aici cheltuieli variabile totale. Și pentru salarii, dar și pentru partea asta materială. Dacă aici sunt 600.000 cu totul și cheltuielile astea salariale variabile sunt 300.000, deci de aici ce pot să înțeleg? Că diferența de 300... Nu. Așa, diferența de 300.000 ar fi cheltuieli variabile de natură materială. Da? Nu mai știu unde le-am scris, dar le-am scris undeva. Deocamdată da, deci am făcut această observație. Deci cheltuieli variabile materiale. Nu vreau să schimb scrisul, sigur este aici. Așa, repartizate în mod egal celor 25 de lucrători. Deci, înseamnă că de aici, 300.000, ăștia, salariile muncitorilor, împărțit la număr de muncitori, de aici vedem cât este salariul nominal pentru muncitori. Deci, pentru muncitori. Cheltuielile materiale au fost de 2 ori mai mici decât cele totale. Deci, cheltuielile materiale totale au fost de 2 ori mai mici, deci împărțit la 2, decât cheltuielile totale. M-am zis, eu când văd ipoteze sub formă de fracții, vreau să scap de ele. Deci le mulțesc pe diagonală, ce rezultă? Deci costul total este de 2 ori cheltuielile materiale. Le-am lăsat așa. După care ne mai spun o treabă, că cheltuielile salariale din structura costurilor fixe, adică ce ar veni de aici? Deci nu sunt salariile muncitorilor, că asta știam că sunt 300.000. Acum ne spune de fapt despre salariile celorlalți, cum ar veni cei de la birouri, nu? Salarii indirecte sau salariile fixe, au fost cu 1/3 mai mici decât cele din structura costurilor variabile. Deci, cheltuielile astea salariale fixe, notate așa, cheltuieli fixe salariale, ne-a zis că sunt cu 1/3 mai mică. Dacă e cu 1/3 mai mică, înseamnă că de fapt reprezintă 2/3 din cheltuielile variabile salariale, care noi știm cât sunt. Cheltuielile variabile înseamnă salarii directe, deci sunt 300.000 și acum calculăm 2/3 din 300.000, nu se simplifică aici, 2 pe 3, nu 300 cu 3, rămâne 100.000.
Deci 2 ori 100.000 înseamnă cheltuieli fixe salariale 200.000. Deci, ce putem noi acum să sintetizăm? Ar fi așa, cheltuielile salariale variabile plus cheltuielile salariale fixe, de aici, fixe, ne dau toate cheltuielile salariale la momentul 0 în valoare de 500.000 de lei. Și am aflat ceva. Bun. Mai departe. Deocamdată până aici. Spune așa, în anul următor, producția a crescut cu 10%. Deci, Q1 a crescut cu 10%, este 110%. Deci era 100 de bucăți, acum e 110 bucăți. Ponderea cheltuielilor materiale directe, da? Ponderea cheltuielilor materiale directe în momentul 1, care de fapt ce înseamnă? Dacă sunt directe, înseamnă că sunt variabile. Cheltuieli variabile materiale în momentul 1 înseamnă același lucru aici. În costul total, adică tot la momentul 1, a scăzut cu 10 puncte procentuale. Deci dacă spune că a scăzut, noi trebuie să aflăm așa. Cât a fost la momentul 0, același raport, deci cheltuieli materiale directe 0, CT0, și după aceea să scădem de aici, minus 10 puncte procentuale, adică facem scădere simplă. Și acum vine întrebarea. Bun, eu ca să scriu ipoteza asta, cât este acest raport, de fapt? Nu? Ce procent reprezintă ca să scadă 10%, da, și să-mi dea aici ce mi-a dat. Și acum ne ducem să calculăm cât înseamnă cheltuielile materiale. Și ne întoarcem iar la momentul 0, ca să putem să completăm aici momentul 1, ne întoarcem la momentul 0. Și acum hai să vedem. Ca să aflăm cheltuielile materiale. Nu? Ce înseamnă cheltuieli materiale? Directe, cum ne-a zis autorul, înseamnă cheltuieli variabile. Cheltuieli variabile, da? Materiale. Înseamnă același lucru. Bun, și acum, hai să vedem. Deci noi știam că, da, uite aici, simplu. Deci noi știam cheltuielile variabile totale, cheltuielile variabile totale sunt 600.000 și știam că din astea 600.000, cheltuieli variabile salariale sunt 300.000. Deci 600 minus 300, deci, da? 600.000 erau cu totul și 600.000 cât era din ipoteză, toate variabilele, minus variabilele salariale, reprezintă 300.000 cheltuielile variabile materiale. Ne cere să facem raportul între cheltuieli variabile și cheltuieli totale, și acum vine întrebarea, da, cât sunt alea totale? Iar ne întoarcem și facem calcule. Da? Că eu, de exemplu, aici știu că sunt 1.000.000, dar acum am ajuns la ele. Și acum, noi știm așa. Deci trebuie să aflăm totalele. Cheltuielile totale, iarăși luăm ca formulă. Ce știm noi? Cheltuielile totale înseamnă cheltuieli salariale plus cheltuieli materiale. La fel, puteți să ziceți, da, dar mai știm că sunt și cheltuieli fixe plus cheltuieli variabile. Corect. Putem să folosim oricare dintre formule. Întâi verificăm ce ipoteze avem mai ușor la îndemână. Și acum ne luăm așa. Uite, am pornit pe această variantă. Iau salariale plus materiale. De ce? Pentru că eu am aici sus o ipoteză, mie la îndemână și vreau să o folosesc. Deci, cheltuielile totale, ne-a spus din ipoteză că sunt de 2 ori cheltuielile materiale, le-am luat aici, egal cu cheltuielile salariale pe care le-am aflat. Că noi știam, salariale erau 300 variabile și cu 200 fixe, 500, deci le știu și le-am completat aici. Și plus cheltuieli materiale, pe care nu le cunosc. Foarte bine. Am făcut o ecuație într-o singură necunoscută, separăm necunoscuta, nu? 2 minus 1 cheltuieli materiale egal cu 500.000. Și acum pot să aflu costul total. Înseamnă cheltuielile salariale, 500.000 care le-am aflat, plus încă 500.000 cheltuielile materiale, deci mi-a dat 1.000.000. Gata, am aflat 1.000.000, mă întorc frumos aici și îmi pun cheltuieli materiale supra costul total, 300 supra 1.000.000, 30%. Am aflat
Și acum mă întorc la momentul 1, unde mi-a zis că acest raport, nu, este egal cu ce am aflat la momentul 0, 30%, minus 10 puncte procentuale. Așa am voie să fac scădere simplă și îmi dă 20%. Și am rezolvat și această ipoteză. Mai departe, ne mai spune aici autorul. Ce ne mai spune autorul? Așa, costul marginal a fost cu 10% mai mic decât costul unitar inițial. Bun, asta e ipoteza. Costul marginal este 90%, nu că e mai mic cu 10%, este 90% din costul total mediu. Dar întrebare, cât este costul total mediu? Iar ne întoarcem la momentul 0 și zicem, cum se calculează costul total mediu? Păi înseamnă costul total supraproducție la momentul 0. Costul total deja îl știm, că este de 1.000.000, l-am aflat noi înainte. 1.000.000 împărțit la 100 de bucăți și de dă 10.000 de lei pe bucată. Deci, costul marginal 90% din 10.000 înseamnă 9.000 și ne ducem sus, iarăși la momentul 1. Deci avem aici, e egal cu 9.000. Bun. Acum, ce ne mai povestește? Costul marginal este mai mic, am făcut și asta. Iar vânzarea întregii producții, am aflat cât e producția, este 110. Vânzarea întregii producții s-a făcut la același preț cu cel din anul de referință, adică din anul bază, care a fost de 12.000 de lei. Deci prețul 12.000, prețul 12.000 și în anul 1. Deci aici, dacă știu prețul, știu cantitatea, pot să aflu venitul total sau cifra de afaceri. Cum vreți să notăm aici? Văd că am folosit VT1, că și aici am folosit tot VT. Deci, venitul, cantitatea, preț ne dă 1.320.000. Am mai aflat și lucrul acesta. Ce ne mai spune? Modificarea relativă a productivității lucrătorilor direct implicați în realizarea bunului economic depășește cu 14,542 puncte procentuale creșterea cheltuielilor salariale variabile. Și acum să descifrăm povestea. Deci nouă ne spune așa, că trebuie să vedem întâi cât este creșterea cheltuielilor salariale variabile. De ce? Pentru că dacă aflăm povestea asta, după aceea vom vedea la valoarea rezultată, vom adăuga 14,542 ca să aflăm de fapt rezultatul respectiv. Rezultatul acela matematic va reprezenta de fapt valoarea pentru modificarea productivității. Deci noi trebuie să aflăm ceva și cu productivitatea, dar trebuie să aflăm și cu cheltuielile astea salariale variabile. Și acum hai să vedem. Noi știm așa, cheltuielile salariale variabile la momentul 0, salariale variabile la momentul 0, noi le știm. Cheltuielile salariale variabile la momentul 0 sunt 300.000. Astea sunt. Întrebarea este, care sunt cheltuielile salariale variabile în momentul 1? Și iar ne întoarcem aici. Noi, ca să aflăm cât sunt variabile salariale, adică doar componenta salarială, noi trebuie să aflăm cât sunt cheltuielile variabile totale întâi. Totale și după aceea scădem care înseamnă alea materiale și le aflăm pe cele salariale. Și acum, de unde putem să aflăm cheltuielile variabile totale? Din formula costului marginal. Deci costul marginal, noi știm cât este ca valoare, este 9.000. Și tot de aici noi știm formula CV1 minus CV0 supra Q1 minus Q0. Dacă aici înlocuim cu ce cunoaștem, deci CV1 nu-l știm, asta e ținta, asta vrem noi să-l aflăm, minus CV0, ăsta îl știam de la începutul este 600.000, supra Q1 110, minus Q0 care era 100. Și rezultatul noi știm că este 9.000.
De aici rezolvăm ecuația. Da? Deci CV1 minus 6.000 egal cu 90.000 când înmulțim aici și ne dă CV1 egal cu 690.000. Deci am aflat costul variabil total. Bun. Acum, ăsta e costul variabil. Ce știm noi despre costurile fixe? Că se mențin constante, indiferent, costurile fixe, da, se mențin constante, indiferent de moment. Acum, noi trebuie să avem grijă că aceste costuri fixe, da, rămân constante. Dar întrebarea este de ele cât sunt. Păi cât erau și în momentul 0. Da, dar cât e în momentul 0? Da? Și acum ne întoarcem. Costul fix în momentul 0 îl aflăm ușor. De ce? Pentru că noi știm costul total era 1.000.000. Dar știți că noi când l-am aflat la nivel de milion, noi am lucrat cu componentele alea salariale și materiale. Acum are aceeași valoare de 1.000.000, dar lucrăm cu componentele costuri fixe, costuri variabile. Noi știam costurile variabile, că sunt toate, că sunt și componentă materială și salariă, este valoarea de 600.000, o știam treaba asta, înseamnă că prin diferență, la momentul 0, costul fix este 400.000. Ok, dacă e 400.000 la momentul 0, tot 400.000 este și la momentul aici, și la momentul 1, pentru că rămân constante, 400.000. Deci, acum noi putem să aflăm costul total. Deci este costul variabil, l-am aflat de aici, de la costul marginal, 690.000, plus costul fix, 400.000, deci avem costul total de 1.090. Bun, știm costul total, știm venitul total, ne trebuie sau nu ne trebuie într-o primă fază, am aflat profitul. Deci profitul este 230.000. Da, dar nouă ne trebuie altceva. Nouă ne trebuie acum să aflăm cât sunt cheltuielile salariale variabile. Și acum zicem așa, variabile totale sunt astea, 690.000, și noi din toată suma asta, noi acum trebuie să scădem cheltuielile variabile materiale, care, ia uite de aici, de sus. Cheltuielile variabile materiale, ipoteza este aici vizibilă, sunt 20% din costul total. Și acum noi știm cât e costul total. Costul total este 1.090. Și acum, unde am scris toată povestea asta pe aici? Uite aici. Deci cheltuielile totale sunt 1.090.000, cheltuielile fixe sunt 400.000, cheltuielile fixe, prin diferență ne dă 690.000, cheltuielile variabile și asta știm, asta total. Și cheltuielile materiale sunt 20%, uite deci, cheltuielile materiale la momentul 1 sunt 20% din costul total, 218.000. Da? Mai scriu o dată aici, dacă este cazul, 20% înmulțit cu costul total 1. Că am avut noi ipoteză. Mai scriu o dată aici, ipoteză. Bun, și acum putem să aflăm povestea asta, nu? Că dacă din cheltuielile variabile totale le scădem pe componenta materială, de aici ne-a rezultat cât sunt cheltuielile variabile salariale. Și acum, în sfârșit, știm cheltuielile variabile salariale 300.000 de la început și acum reunim aici. Deci ce înseamnă să aflăm ponderea cheltuielilor, da, cu cât, care este dinamica cheltuielilor variabile salariale, ce înseamnă indice, indice, da, indice cheltuieli variabile salariale minus 100%. Și acum avem 472.000, nu că asta înseamnă CV1, supra CV0, 300.000, ne dă ca indice 157%. Deci, variația procentuală aia care ne zicea la noi aici autorul, nu că ne-a zis aici, creșterea cheltuielilor salariale variabile. Deci, delta procentual ăsta care ne-a cerut înseamnă, de fapt, 157% minus baza 100%, înseamnă 57,33%. Deci,
toate etapele astea au fost ca să scriem ce ne-a zis nou acolo în ipoteză, da? Deci variația procentuală 57%. Și acum, tot în paragraful ăsta, ne spune că variația procentuală, modificarea, nu? Modificarea. Variația procentuală sau relativă a productivității W, productivității lucrătorilor implicați, ne-a zis că depășește cu 14,1% creșterea cheltuielilor salariale. Deci ne întoarcem. Și ipoteza cum ar suna? Deci variația procentuală a productivității muncii salariaților productivi, ăsta era textul de mai sus, depășește, deci este 14, puncte procentuale, plus variația procentuală a cheltuielilor variabile salariale. Și acum, cât înseamnă ea ca valoare? Deci ca valoare, deci după ce am scris aici noi ipoteza, ca valoare înseamnă 14, plus 57% ce am calculat noi aici, le adunăm și ne dă 71. Deci variația procentuală înseamnă 71,875%. Deci asta este povestea. Deocamdată o lăsăm scrisă așa, deocamdată, dar noi o să revenim asupra acestor calcule pentru că acum, după ce am făcut toate calculele astea și am aflat ce era de aflat, așa, acum zice, hai să vedem și ce ne cere. Nivelul profitului pe unitatea de produs. Deci înseamnă ce? Profit pe bucată. Noi avem toate informațiile și acum doar rezolvăm. Ce ne-a zis? Profitul pe bucată. Unde aveam noi profitul? Aici. Profitul, nu? Deci noi aici știam cât a fost profitul total, că am făcut costul total, nu? Pardon, venitul total minus costul total. Am avut aici cele mai simple etape de calcul, au fost 200.000. Și acum, pentru că ne-a zis profit unitar, împărțim la cantitatea care a fost din enunț și ne-a dat profitul unitar 2000 de lei. Deci ăsta a fost cel mai simplu, este pe barem. Acum, cerința este așa, rata profitului după creșterea producției, adică după creșterea producției deja înseamnă la momentul 1. Și aici ne spune profitul la capital utilizat. Și acum ne întoarcem la momentul 1. Profitul l-am putut calcula la momentul 1? Sigur că da, pentru că avem toate datele posibile. Am făcut noi pe aici toate calculele, aveam costul total, aveam venitul total, deci de aici profitul prin diferență este 230.000. Acum spune supra capital total. Capital total înseamnă capital fix plus capital circulant. Capitalul fix. Noi l-am avut utilaje, echipamente, deci nu cost fix, capital fix. Capitalul fix, utilaje, echipamente. Nu ne-a zis, nu ne-a zis în ipoteză. Deci nu ne-a zis. Trebuie nici să-l aflăm. Deci nu ne-a zis și acum hai să vedem cum aflăm capitalul fix. Iar ne întoarcem la momentul 1. Când nu ne întoarcem la momentul 0. Cum era aici povestea? Cum aflăm capitalul? Nu ne-a zis, ce ne-a zis nu legat de capital? Nu ne-a zis doar de amortizare ceva. Nu ne-a zis nici despre asta. Stați așa. Deci, când ne vorbim despre capital utilizat înseamnă capital total. Capital total sau cum mai știu noi, capital tehnic sau capital real sau capital de producție. Dacă ne spunea capital consumat, atunci se referea la cheltuieli materiale, adică amortizare plus capital circulant. Deci aici este capital utilizat. Și acum vine întrebarea, cum aflăm noi capitalul utilizat? Noi știm, capitalul utilizat înseamnă capital fix plus capital circulant. Așa dacă e să ne uităm la textul problemei, uite, le iau așa ca să fie mai aproape aici, dom'le, orice am citit noi aici, noi nu vedem nimic explicit legat de cele două noțiuni de capitaluri. Și acum trebuie să găsim legătura între capitaluri și costuri. Și hai să vedem. Deci când vorbim despre capitalul fix,
noi știm că acesta se amortizează. Ok, nu ne spune aici undeva că durata amortizării capitalului fix a fost de 72 de luni. 72 de luni înseamnă de fapt 6 ani. 6 ani. Da? Acum, dacă el se amortizează în 6 ani, se consumă în 6 ani, înseamnă că noi capitalul fix, cum putem să-l calculăm? 6 ani de funcționare înmulțit cu cât se uzează el anual, adică cu amortizarea anuală. Deci o să fie 6 ori amortizare anuală. Bun. Cât era amortizarea? Ne-a zis-o pe undeva? Ne-a zis sau nu ne-a zis? Nu cred că ne-a zis, că era prea simplu să ne fi zis. Nu ne-a zis cât este amortizarea. Dar noi știm că amortizarea face parte din ce? Amortizarea face parte din ceea ce înseamnă cheltuieli materiale în general, cheltuieli materiale. Și mai specific, face parte din cheltuieli materiale fixe. Pentru că amortizarea nu depinde de producție, nu? Amortizarea cum se calculează? Capital fix supra timp, da? Deci nu are legătură cu producția. Deci, amortizarea face parte din costurile fixe. Vedeți cum umblăm ba cu noțiunea de capital fix, ba cu noțiunea de cost fix, da? Deci, cost fix material, care, pe lângă amortizare, acum apare și acest element. Mai face parte și cheltuiala cu combustibilul și energia pentru funcționarea generală a unității de producție. Acum, costurile fixe materiale fac parte din costurile fixe totale. Costurile fixe totale știam că sunt 400.000. De ce? Pentru că știți că era costul total 1 milion și dintr-un milion scădeam cheltuielile variabile ale inițiale care erau 600.000 și ne-au dat costurile fixe 400.000, costurile fixe totale. Da, de astea totale sunt formate din costuri fixe materiale, astea pe care trebuie să le aflăm noi, plus costuri fixe salariale, care noi le-am aflat mai sus. Costurile fixe salariale am aflat noi aici, că sunt 200.000. Fac o mică paranteză. Eu la tipul ăsta de problemă, și nu-i singurul, asta e doar pe producători, dar la fel avem și pe celelalte capitoli, eu îi spun problemă tip cub Rubik. De ce? Așa trebuie să socim datele alea și pe stânga și pe dreapta, exact ca la un cub din ăla Rubik. Numai așa putem să rezolvăm, altfel nu avem nicio șansă. Da? Deci, de asta zic, iar ne foim prin categoriile respective de costuri, deci costuri fixe totale, da, mai avem și pe componente, materiale și salariale, bun, și de aici, dacă le știm pe alea salariale, am aflat costurile fixe materiale, deci din 400.000 totale scădem alea salariale, 200.000 și la cheltuielile materiale totale, 200.000. Bun, în sfârșit, 200.000. Acum noi știm că ăștia 200.000 cheltuieli materiale sunt formate din amortizare, și cheltuielile astea cu combustibilul, da? Așa, combustibil și energie. Și în sfârșit, de aici putem să aflăm amortizarea. Amortizarea e 200.000 minus 50.000, deci ne dă 150.000. Amortizarea acum o știm. Putem să o mulțim cu numărul de ani, că am dedus noi de acolo, din alea 72 de luni, și în sfârșit capitalul fix l-am aflat că este de 900.000. Acum, acest capital fix se păstrează și în anul următor, nu? Capitalul fix, adică valoarea utilajelor, a echipamentelor, se păstrează și în anul următor. Deci este tot 900.000. Și acum putem și noi să aflăm, deci este capitalul fix, pardon. Și acum nouă ne-a cerut să aflăm profitul pe capital total în momentul 1. Capitalul fix, la fel ca și costurile fixe, rămân constante de la an la an, dar capitalul circulant, nu circulant, înseamnă cel variabil, diferă în funcție de producție. Și aici capitalul circulant, din ce este format? Deci, în primul rând, capital circulant înseamnă, cum se cheamă, resurse materiale consumate. Da, dar eu am resurse materiale care sunt pe partea de stocuri, adică cheltuieli variabile materiale, pe care noi le-am aflat mai sus, aici, 218.000, și anul ăsta noi consumăm energie, apă pentru funcționarea unității de producție. Da? Deci mai înseamnă și cheltuieli materiale de natura energiei. Da? Sunt tot
consumabile pe parcursul unui an. Și avem adunat aici 268.000. Deci o să vină 218.000 plus ăia 50.000 care îi aveam de la început. Că sunt cheltuială materială anual. Și acum am aflat și capitalul circulant. Deci putem să aflăm capital fix plus capital circulant, cum zic, cub Rubic, egal cu 1.168.000. Și în sfârșit putem să calculăm indicatorul, da? Profit pe capital total 19,69, cum spune și pe barem. Și mai avem încă o chestiune, că știți cum i-a rămas în pom un pic povestea aia cu productivitatea lucrătorilor. Încă n-am calculat-o, încă am scris-o doar acolo. Și acum vine cerința. Ne zice așa. Sporul absolut, asta e cerința, nu? Sporul absolut al salariului nominal anual acordat lucrătorilor direct productivi, și aici ne mai spune și cu zecimale și cu nu știu ce. Deci dacă ne spune sporul absolut, ce înseamnă de fapt? Că noi trebuie să facem o comparație între salariul nominal din momentul 1, nu? Cât ia omulețul ca salariu în momentul 1, și să comparăm cu salariul nominal din momentul 0. Da, ținând cont și de ipoteza pe care ne-a zis aici cu productivitatea lucrătorilor. Bun. Acum, până ajungem noi la lucruri mai grele, noi ar trebui să vedem acum cât este salariul nominal în momentul 0. Cum aflăm? Deci, noi știm așa, că salariul nominal pentru lucrătorii, pentru muncitori, da? Pentru cei direct productivi. Deci asta înseamnă așa. Noi trebuie să vedem cât sunt salariile variabile, sunt 300.000, asta le știam de mai sus, tot le-am calculat noi. Și trebuie să vedem câți lucrători sunt. Nu mai caut, dar au fost în ipoteză. Au fost 25 de lucrători. Pe urmă mi se pare că am mai angajat ei aici un omuleț. Nu mai știu cum era. Vedem. Deci, salariul nominal, ăsta variabil pentru muncitor, deci o obținem aici prin împărțire. 12.000 pe lucrător pe an. Am aflat momentul 0, dar noi trebuie să aflăm momentul 1 acum. Salariul nominal din momentul 1. Bun. Asta cum îl calculăm? Trebuie să vedem la fel. Care este fondul de salarii variabile, ne interesează, cum am făcut și aici, în anul precedent, salarii variabile, supra numărul de lucrători. Și aici noi la lucrători, la momentul 1, nu ne-a zis nimic. Vedeți că la momentul 0 ne-a zis că sunt 25 de lucrători. Dar noi la momentul 1, dacă stăm pe aici să citim, nu ne spune nimic legat de numărul de lucrători. Ne spune doar că productivitatea muncii lucrătorilor direct implicați a crescut. Deci asta noi știm, că a crescut productivitatea muncii. Și de fapt, de aici o să aflăm noi care este numărul de lucrători. Și ne întoarcem în ipotezele noastre. Deci, ce înseamnă productivitatea muncii? Aici rămăsesem noi cu prelucrarea ipotezelor. Productivitatea muncii, ca ipoteză, ne-a zis că e mai mare decât creșterea cheltuielilor salariale și cumva e normal, da? Au crescut salariile, dar productivitatea trebuie să crească mai mult decât salariile, că doar muncind mai mult oamenii, deci producând mai mult, fiind mai harnici, de acolo se creează, de fapt, resursa bănească ca să se poată face și măriri salariale, da? Deci are sens toată această formulă. Acum, ne gândim noi așa. Noi, productivitatea asta, variația procentuală, ce înseamnă de fapt ca formulă? Înseamnă indice productivitatea muncii minus 100%. Dar ce înseamnă indice productivitate? Înseamnă productivitate la momentul 1 supraproductivitatea la momentul 0. Ca idee, știm cât este productivitatea la momentul 0, că aici avem cele mai multe date. Nu știm, dar putem să o calculăm. Deci, productivitatea la momentul 0, ce înseamnă? Producția valorică, că putea să fie simplu, Q, nu cantitate supra lucrători.
Da, dar este productivitatea fizică. Pe mine mă interesează aici productivitatea valorică. Adică iau producția exprimată în prețuri, adică venitul total supra număr de lucrători, venitul total oricum l-am calculat noi mai sus, deci înseamnă 1.200.000 la 25, asta este productivitatea la momentul 0, da? Pe coloana cu momentul 0. Bun, asta o știm. Ce ne facem cu productivitatea la momentul 1? O luăm din aproape în aproape. Deci, productivitatea se calculează cantitate 1 sau VT1, cum vrem noi, dar o să vedeți că aici ne folosește altfel să scriem. Și acum voi zice, pe de unde știu ce formulă să folosesc? Prin încercări succesive. N-am alt răspuns să vă dau acum, știi? Deci, aici vedeți că am luat ca fiind Q1 supra L1. De ce? Pentru că de multe ori se întâmplă ca, iarăși un principiu pe care puteți să vă notați acolo ca reguli pe care le-am discutat la începutul întâlnirii noastre. De multe ori, indicatorii care sunt la momentul 1, la momentul 0, ce-o fie el acolo, încercăm să-i scriem sub formă literară, adică nu înlocuim direct cu valori numerice, da? Încercăm să-i scriem în legătură cu aceiași indicatori de la momentul bază, adică de la momentul 0. Și acum hai să vedem ce vrea să însemne povestea asta. Deci, productivitate 1, aș putea să scriu ca, deci Q1 supra L1. Da, și acum aplicăm regula pe care am zis-o. Zic, da, nu pot să scriu ceva în toate formulele astea ca să aibă legătură cât mai mult cu momentul 0, ba da. Q1, noi știam că este, cum ne-a zis noi acolo, crește cu 10%, așa ne-a zis, Q1 crește cu 10% față de Q0. Vedeți că eu nu mă grăbesc să scriu valoarea numerică, 110, pur și simplu. Eu întotdeauna trec prin partea asta alfanumeric. Deci am scris și 1,1 Q0. Și acum pe mine mă ajută forma asta de scriere și va fi, în loc de Q1 o să fie 1,1 Q0 supra L1, nu? Asta înseamnă, deci, productivitatea 1 supra productivitatea 0, adică Q0 pe L0. Bun. Acum mă uite că pot să simplific Q0 de aici cu Q0 de aici. Și mai renunț și la fracție etajată. Deci cum o să rămân aici? 1,1 L1 și dacă e fracție etajată, știți că a doua fracție, de loc să mai scriu aici împărțit, scriu înmulțit, dar cu inversul. Inversul, deci pun da, numitorul aici la numărător și aici noi am văzut că Q0 cu Q0 s-a simplificat. Asta mă ajută extraordinar de mult. Deci o să vină 1,1 L1 și aici L0 supra 1, după simplificare. Bun. Acum, ce înseamnă toată povestea asta? Deci 1,1 pot să scriu și ca 110% înmulțit cu L0 pe L1 și acum stai puțin, că eu pe L0 îl știu. L0 știu că este 25. Ni l-a zis nouă în enunț, 25. Și zic, e bine și înlocuim. Deci indice productivitate înseamnă 110% sau 1,1, cum vreți să scrieți. Aici nu mai știu de ce am vrut să scriu neapărat procent. Deci este 1,1 ori 25, corect, supra L1, că așa mi-a rămas aici L1, știi? Aici pot să calculez și o să-mi dea 27 împărțit la L1 și de aici pot să aflu mai departe asta, știu indicele de aici, dar mai știu și de aici de sus. Indice, le reunesc. Deci, variația procentuală, iarăși revin, variația procentuală, noi știam de mai sus că este 71,875 sau altfel spus indicele înseamnă 171%. Asta e tot ce am calculat noi mai sus. Și acum când este indicele pe partea asta, calculat, am văzut, bazat doar pe relația asta între cantități și lucrători, deci tot indice productivitate, nu? Ce a însemnat? 27 pe L1. Deci reunesc productivitățile calculate prin două moduri. Și am 27 supra L1, ăsta care l-am calculat noi acum, de asta e scris pe roșu,
este egal cu 171% ce am calculat noi pe partea asta. Și acum putem să-l aflăm pe L1, că noi de asta ne-am chinuit atât de mult, nu? Deci L1, iarăși pe diagonală ce facem noi aici, deci înseamnă ce? Aici va fi 27 supra, ducem aici, nu? Deci o să fie 27 supra 171. Aici le-am luat direct prin formulă. Da? Deci când apăsați aici se vede. Am împărțit și ne-a dat numărul de lucrători egal cu 16. Și acum avem tot ce ne trebuie ca să închidem exercițiul. Deci, salariul nominal înseamnă 472.000, salariile astea variabile, la momentul 1, împărțit la 16 lucrători, altfel nu aveam cum să-i aflăm, și ne-a dat 29.000. Și acum facem ce ne-au spus ei, sporul salariului, adică anul 1 în 29.000, minus anul inițial 12.000 și ne-a dat 17.500, cât este pe barem. Acum eu vă spun sincer, asta mi s-a părut cea mai, nu știu, nu pot să spun neapărat complicată, dar de lucrat destul de mult. Și aici, iarăși, eu spun ce am întâmpinat eu așa ca surpriză când am rezolvat exercițiul. La un moment dat nu știam de unde să încep când să calculez capitalul total, știi? Și am luat-o și eu zic, capital total, ce înseamnă? Capital fix plus capital, da, capitalul fix, ce știu eu din text despre el? Și a fost povestea asta, cu 72 de luni. Înseamnă un număr de ani, care număr de ani înmulțit cu amortizarea, îmi dă capital. Dar de unde vine amortizarea? Și exact cum v-am povestit, deci așa, poveste din poveste, le legăm așa în mai multe episoade și până la urmă ajungem să obținem toate rezultatele. Dar aici, într-adevăr, e un tip de problemă. Autorul, nu știu ce a avut multă inspirație când a compus așa ceva.